așteptăm pe Vasile Mut. Credem că nu a ajuns cu subiectul mai departe. Andrie și Antonia. Motorul este 2-0. Un M50 V20. Și ieșirea în atacă. Totuși la o să rog colegii să întoarcem un difuzor înspre cealaltă parcare, pentru că sunt concurenți și acolo și nu se aude. Să facem ușor pe asta.